Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Astăzi vom face piure de cartofi. Pentru această rețetă ne trebuie 1 kg de cartofi albi tăiați în cuburi, ...100 de grame de unt, 100 de ml de lapte și o linguriță cu sare. Punem cartofii într-o cratiță și îi acoperim cu apă. Îi lăsăm pe foc până ce cartofii sunt bine fierți. După 30 de minute, cartofii s-au fiert. Furculița intră bine în cartof. Acum îi vom lua și îi vom scurge de apă. După ce i-am scurs de apă, îi zdrobim. Apoi punem sare și unt. Și continuăm să-i zdrobim în continuare. După ce am încorporat și untul și n-au mai rămas cartofi întregi, adăugăm și laptele. Laptele l-am încălzit puțin. Și continuăm să amestecăm. Am încorporat și laptele și piureul de cartofi este gata. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă v-a plăcut, vă invit să vă abonați la canalul meu și să dați like rețetelor care vă plac. Pentru dumneavoastră este gratuit, dar pentru mine înseamnă foarte mult. Vă doresc o zi minunată!